ziua, suntem la podcastul Pozitiv cu Artenie, evident. Astăzi avem un oaspete care nu este din județul Covasna, dar este legat de județul Covasna și este legat de industria lemnului, practic de sectorul forestier, un sector cu o importanță foarte mare în economia județului nostru. Așa că îi spun bine ai venit lui Ciprian Dumitru Muscă, președintele Asociației Forestierilor din România, pe scurt ASFOR, doctor în silvicultură, absolvent și al Facultății de Cibernetică și, să le spunem celor care ne urmăresc, noi ne știm de mult și colaborăm de ceva timp. Și vreau dacă tot ai venit pe la noi, vreau să discutăm despre pădure, lemn, despre cum se văd lucrurile în opinia publică, despre cât de bine sau de prost stăm față de statele din vestul Europei sau statele dezvoltate care au păduri și industrii forestiere puternice. Dar mai întâi vreau să discutăm despre un eveniment pe care ASFOR-ul l-a făcut ieri la Poiana Țapului. De ce? În primul rând, bună ziua și bine v-am găsit. Dar ne tutuim, să știi, în emisiunea. Asta este politica emisiunii. Da. Îi salut pe urmăritorii dumneavoastră. Este prima dată când particip la o astfel de, spunem, emisiune sau... E un podcast care este un termen care acoperă foarte mult. Ieri, ce am avut? Ieri am avut o continuare. ASFOR a început de anul acesta un program de conferințe și am zis noi că vom încerca să ținem cât mai multe conferințe. Noi am zis că ne impunem un ritm de o conferință pe lună. Nu știu dacă timpul ne va permite să menținem ritmul ăsta de o conferință pe lună în care să vorbim despre pădure, despre lemn și despre comunități locale. Pentru că foarte puțină lume asociază, da, partea de exploatare și prelucrare a lemnului cu comunitatea locală. Adevărul este că aceste companii care recoltează, care fac exploatarea lemnului, mobilizează resursa pentru comunitatea din vecinătatea pădurii, asigură și antrenează comunitatea în lucrările de exploatare, adică plătesc taxe, impozite, asigură salarii în comunitățile locale, în zona rurală. Și în momentul în care vorbim despre pădure, lemn și firmele care exploatează și prelucrează lemnul, în primul rând vorbim și de comunitățile locale, cu părbune, cu părțările și cu tot ce mai avem noi acolo. Ieri, așa cum vă spuneam, a fost cea de-a doua conferință ASFOR. A fost inedită pentru că a fost în pădure. Da, a fost în pădure. Prima conferință a fost aici. A fost aici la Sfântul Gheorghe anul acesta, prima conferință a fost aici la Sfântul Gheorghe. A doua conferință a fost inedită că a fost o conferință în pădure. Practic, locul nostru de muncă este pădurea. Noi acolo desfășurăm activitatea în pădure, cei cu exploatarea forestieră și cu administrarea pădurilor. Este o conferință în care noi, cei care lucrăm în domeniu, venim să vedem lucruri noi și să facem formare profesională și să ne pregătim, iar cei care nu sunt în domeniul nostru vin să înțeleagă și să vadă ceea ce facem noi în pădure. Acum, în zona mea de competență, care este cea a comunicării, sunt niște studii făcute de americani care spun că oamenii dau like, share la postările de pe Facebook în mod automat, de multe ori nu reflectează asupra lor, nici nu le citesc cu răbdare, pentru că au fost cândva persuadați. Noi suntem într-o situație paradoxală. Toată lumea are lemn în case, iată, prietenul nostru, gânditorul din Covasna, este din lemn și este mascota emisiunii noastre. Toată lumea, e mult spus, dar există un curent de opinie extrem de puternic în care forestierii, exploatarea forestieră, firmele de exploatare sunt criticate. În timp ce în Austria un forestier care se duce să-și cumpere ceva și stă la coadă, cei care stau la rând îi permit să meargă în față pentru că respectă meseria asta. La noi există un curent de opinie puternic care spune că forestierii sunt răi. Din păcate așa este. Și este așa pentru că noi în acești, 20, 25, poate chiar 30 de ani, adică după Revoluție, am făcut foarte puține în a arăta și a explica ceea ce facem.
Și atunci oamenii, când se uită la ce facem noi, pentru că mai ales dacă vorbim de exploatarea lemnului, un șantier de exploatare, că există și termenul acesta de șantier de exploatare, un șantier de exploatare de multe ori poate fi comparat cu construcția unei case sau cu un șantier de construcție. Da? În momentul în care începi construcția, că e foarte simplu și la îndemână să dau exemplu ăsta, arată urât. Da? Avem acolo noroi, ciment, beton, moloz. Da? Pe măsură ce construcția avansează și ajungi la finisaje, începe să arată bine. Cam așa este și în exploatare. În momentul în care începi regenerarea pădurii, începi recoltarea lemnului și faci regenerarea pădurii, ai exact același lucru. Ai noroi, lemn, o rampă primară în care faci sortarea și ai lemn, dar pe măsură ce închei actul de regenerare și faci curățarea parchetului, vine noua generație și îți dă o pădure tânără, sănătoasă, viabilă. Deci, până la urmă, asta înseamnă dezvoltare durabilă, asta înseamnă management durabil al pădurii, pentru că există foarte multe voci care spun să nu mai interveniți în pădure, lăsați acolo arborii, urșii și toate viețuitoarele pădurii. Suntem într-o paradigmă foarte ciudată din punct de vedere al comunicării și care mie mi se pare foarte diferită de realitate. Dacă ne uităm în timp, evoluția omului se face pe baza pădurii. Da? Orice salt care omul a făcut în evoluția lui a avut la bază lemnul și pădurea. Că de la foc, de la adăpost, mai departe când am trecut în era industrială până am descoperit cărbunele, da, tot ce am făcut cu lemn. Deci practic lemnul este parte din viața noastră. Vrem sau nu vrem, fără lemn noi nu am fi evoluat și nu am fi ajuns până aici. Iar acum, da, când am ajuns la un anumit nivel și am trecut prin utilizarea petrolului, utilizarea gazului, utilizarea cărbunelui, venim și constatăm că trebuie să ne întoarcem înapoi la lemn. Adică la o sursă regenerabilă care să nu producă noxe, să nu producă carbon, să nu producă materiale care nu pot fi degradate de către natură. Bun. Și lemnul, vedem că este o soluție. Stochează carbonul, îți permite să faci produse biodegradabile care în timp se degradează și intră în natură, da? Vorbim de tot ce înseamnă produse din celuloză. Avem haine din celuloză, avem brânză din celuloză și avem și ceea ce am prezentat și noi ieri, partea de încălzire, deci centralele cu încălzire și centralele electrice care funcționează cu tocătura de lemn, adică cu acele resturi de exploatare, crengi, vârfuri, care de obicei rămân în parchet și sunt bani care se pierd acolo. Cum stă România la capitolul ăsta de biomasă? Că acolo în statisticile Agenției de Reglementare, unde apar... Cifra e mică, acolo, dacă ne uităm, cifra e mică. Cifra este foarte, foarte mică. Acum există și un interes, în special în zona comunităților locale, pentru că acolo unde nu ai gaz, și vedem și gazul s-a scumpit și foarte mult, acolo nu ai gaz, tehnologie evoluând foarte mult și apărând aceste centrale cu un randament foarte, foarte ridicat, care îți permită să arzi inclusiv această tocătură de o calitate mai proastă și umedă, am redescoperit această resursă care o avem la îndemână, tocătura. Și cu această tocătură, utilizând aceste centrale moderne, putem încălzim școli, spitale, grădinițe, pensiuni, case. Da, corect. Și deci avem chiar în Covasna avem o localitate care se încălzește integral cu tocătură, cu biomasă. Cu biomasă, da. Vorbim de Ghelința și de cele două clustere. Exact. Nu întâmplător în Covasna, pentru că Covasna este pionieră în zona aceasta a utilizării tocăturii în producerea Acum, eu mă întorc, energiei termice. Ok, la Poiana Țapului au fost niște utilaje extraordinare, a fost Întorcându-ne la ce a fost la Poiana Țapului, cei care au fost acolo s-au familiarizat, s-au văzut câteva procedee. Practic am făcut tot lanțul de exploatare, da? Deși noi l-am făcut invers, pentru că am plecat din platforma primară către fond forestier. Deci s-a făcut parte de doborâre în parchetul de exploatare. Cei care au fost acolo au văzut ce înseamnă doborârea unui arbore, ce înseamnă un culoar de doborâre, ce prejudicii sau cum poți afecta pădurea dacă nu te pricepi să dobori un arbore.
poți să pui inclusiv, să-ți pui viața ta în pericol dacă ești fasonator sau poți să pui viața celorlalți în pericol dacă nu știi să dobori în arbore. Am văzut utilajele care colectează lemnul, care aduc lemnul de peste tot, de prin pădure, îl aduc în platforma primară unde se face, foarte spectaculoase, sortarea. Da? Am văzut cele două tipuri de utilaje care noi le folosim în colectare, adică skidderul sau taful, așa cum îl cunoaștem noi toți, da? Cel care semitărăște lemnul, da? Și am văzut și forwarderul, cel care transportă lemnul suspendat. Și am văzut și acel utilaj care mergea singur. Deci un utilaj care se conduce pe radiocomandă, care îi permite operatorului, fiind un utilaj destul de mare, îi permite operatorului să-l piloteze din afara lui. Ce program de finanțare au existat, există? La ora actuală nu există niciun program de finanțare pentru utilaje forestiere. Deci noi nu am avut în ultimii ani programe de finanțare. Am reușit să prindem acum în PNS-ul 2023-2027, este prima dată în istorie, putem spune, în istoria fondurilor europene, când sectorul forestier are un program dedicat lui pentru utilaje forestiere. Nu este o sumă foarte mare în acel program, 89 de milioane de euro. Dacă facem așa un calcul mărunt, înseamnă, să știți, destul de puțin utilaje, între 200 și 500 de utilaje. Deci nu înseamnă foarte, foarte mult la un parc auto de câteva mii de utilaje. Și un parc auto care e învechit. Un parc auto care este învechit. Care are costuri mari de întreținere, care consumă combustibil, care poluează. Exact. Adică când toată lumea țipă pe toate culoarele, pe toate canalele posibile, să fie verde, să facem verde. Ca să fie verde și să facem verde, trebuie să investim. Știm foarte bine că un produs, și vedem neapărat în zona de lemn, dar un produs ecologic sau un produs bio este mai scump decât un produs care nu este ecologic, care este bio. Dacă vrem să facem o recoltare sau exploatare a lemnului prietenoasă cu mediul, trebuie să și investim în utilaje moderne cu capacități prietenoase cu mediul, care sunt scumpe. Corect, care sunt scumpe, dar mă uit că noi avem, nu ca valoarea resursei, suntem undeva pe primele locuri în Europa. Da, suntem pe locul 7, 7-9, cam acolo stăm în Europa ca și valoarea resursei. Dar banii pe care investește Franța, care are o situație legislativă și poate și naturală relativ asemănătoare cu a noastră, Germania, Austria, țările nordice, nu mai vorbesc de Canada sau de Statele Unite, acolo sunt investiții de foarte multe milioane de euro sau dolari, sute, zeci de milioane, iar noi suntem undeva la... Suntem undeva la 0,01%, cam pe acolo suntem. Da, din păcate, evoluția sectorului sau evoluția domeniului pădurilor, a sectorului forestier, după 89 a fost una foarte, foarte fericită. Pentru că el a fost plimbat de la Ministerul Agriculturii la Ministerul Pădurilor și a ajuns la Ministerul Mediului. Practic de aici și problemele noastre de finanțare. Exploatarea lemnului, ca să vorbim direct de exploatarea lemnului. Așa. Da, exploatarea lemnului este la un minister protecționist, la Ministerul Mediului, iar banii sunt la Ministerul Agriculturii. În condițiile astea, adică în toate celelalte țări europene, administrarea pădurilor și exploatarea lemnului este la ministerul, fie la un minister economic, fie la Ministerul Agriculturii. Deci, practic, noi neavând niciodată linia de finanțare în ministerul care, practic, gestionează administrarea pădurilor, de aici nici nu am avut de unde să avem linii de finanțare. Lucrul s-a rezolvat, că ASFOR-ul are un document director de când ai fost ales în... Da, noi imediat după alegeri, în 2020, am venit cu acel program al România Verde în 10 pași, în care ne-am asumat un program. Seamănă cu un program de guvernare al domeniului. Exact, din care în acești ani am reușit să atingem destul de multe ținte. O țintă a fost și acest program de finanțare. Am reușit să atingem ținta. Nu am atins cuantumul, pentru că noi, dacă știți foarte bine, noi vorbeam undeva de 1,6 miliarde de euro. Bun, dar asta înseamnă și drumurile forestiere. Ca să reușim să aducem sectorul forestier la o linie de plutire. Că și la nivel de drumuri forestiere suntem tot la nivel de drumuri forestiere acum, pe ultimul loc în Europa. Noi suntem pe ultimul loc în Europa la drumuri forestiere, avem 6 metri liniari de drum pe hectar, raportat la o medie europeană de 40.
Și unele țări care au chiar mai mult. 60, Austria și Germania se duc spre 60. Ele vin cu un istoric. Dacă o să vă uitați, sau dacă ne uităm un pic în Bucovina, că discutam și de Bucovina, unde am avut o administrație austriacă a pădurilor, ei încă de la nivelul anului 1800-1900 începuseră o parcelare a pădurilor, o deschidere a drumurilor, pentru a face exploatarea mult mai ușoară. Da, ok. Calculul de impozit se face mai ușor când totul e intabulat, când totul e desenat. Corect, dacă vorbim așa, da, într-adevăr, Bucovina este singura provincie în România care are cadastru integral din vremea austro-ungară, adică de la 1870. Dar lumea se îndreaptă din nou spre lemn. Iată că lemnul captează carbon, lemnul reține carbon, se fac blocuri înalte de lemn, se fac zgârienori, sunt concursuri. Care zgârienor e mai înalt? Asta la alții, nu la noi. La alții. Nu la noi, că Norvegia, Canada sau Statele Unite. Am arătat o asemenea construcție. E un paradox. Noi avem resursă din plin și suntem foarte ocupați să facem strategii. Acum se schimbă din nou codul silvic. Apropo de codul silvic, am să spun o întrebare care mie mi se pare logică. Cum poți să faci un cod silvic cerând înainte opinii din piață despre așa ceva? Sau strategii la fel? Așa s-a făcut, fac o paranteză, nu te las să vorbești. Strategia pentru forestieră europeană făcută anul trecut a fost supusă dezbaterii publice. În dezbaterea publică au intervenit foarte puțini oameni. 90% dintre oamenii ăia nu erau profesioniști, nu aveau nicio legătură cu silvicultura, cu pădurea, cu așa. Și totuși au ținut cont, dar nu știm în ce măsură au ținut cont, iar acum avem din nou universitari, toată stima pentru universitari, care au făcut strategia pentru pădure, acum fac nou cod silvic și au început cu colectarea de informații din piață pe care să se așeze ceva. În logica mea, cel care conduce țara, partidul, guvernul, președintele, zice: mă băieți, noi trebuie să facem din pădurile României o alternativă viabilă ecologică, trebuie să investim în zona de construcții, trebuie să facem nu știu ce și să trecem de la 3,5% cât aduce industria, sectorul forestier la PIB, să trecem la 7%. Și în baza unei direcții date te apuci și faci o strategie, faci un cod silvic. Nu faci o strategie, un cod silvic alt. Da. Strategia e viziunea. De acord, și vezi de dezvoltare, codul silvic legiferează și stabilești niște parametri. Procedurile. Iar codul silvic este Biblia. Este Biblia, da, cum spunem noi, Biblia pădurilor, și stabilește regulile jocului, cum spunem noi, în zona aceasta de administrarea pădurilor. Cum vezi ca președinte? Este o abordare nouă, într-adevăr. Este o abordare nouă în forma în care practic codul silvic se va scrie în baza unui contract. Da? Pentru că autoritatea publică care se ocupă de pădure a scos la licitație codul silvic și un consorțiu format din Universitatea Transilvania din Brașov, ICAS și Universitatea Suceava a câștigat acest contract de scriere a codului silvic. Până acum, deci noi pe codul silvic în România au fost, să spunem așa, două intervenții majore. Am avut atât în 1996, când s-a trecut de la codul silvic din 1989 la codul silvic din perioada economiei de piață, și a mai fost o intervenție majoră în 2008, când practic a fost rescris acel cod silvic, după care în timp au mai fost mici intervenții pe codul silvic. Dar toate aceste modificări sau toate aceste propuneri s-au făcut în grupuri de specialiști din zona de activitate și a durat foarte, foarte mult timp dezbaterea până în momentul în care s-a ajuns la anumită formă a codului silvic. Acum impune PNRR-ul, avem un jalon din realizarea codului silvic, ne-am asumat niște lucruri. Într-adevăr, în PNRR
s-au asumat o serie de modificări legislative pe zona aceasta, printre care și pe codul silvic. Ok, să vedem ce vor produce, că încă nu știm. Da, v-am spus, este ceva nou, adică în România nu am mai avut genul acesta de abordare în scrierea unei legislații. Codul silvic știm foarte bine că este o lege organică, adică adoptarea unui cod silvic înseamnă 2/3 din Parlament, deci s-ar putea... Spun lucrul ăsta pentru că cei care se uită să înțeleagă că este o lege serioasă. Dar când vorbim de codul silvic, practic vorbim, așa cum am spus, de Biblia Pădurilor și de o lege foarte, foarte serioasă. Da, ok. Hai să ASFOR a produs documentul de strategie România Verde în 10 pași, fiecare se așează pe o parte sau pe alta, scrie o strategie, mai scrie altă strategie. Ei bine, v-am spus, când am produs acel document, era obligat, pentru că la data respectivă noi ca țară n-aveam nici măcar o strategie aprobată. Deci în România n-avea o strategie aprobată. Și atunci am zis să fim pionieri, noi nu putem ca asociație să propunem strategii. Este apanajul guvernului. Deci doar guvernul poate să propună strategii. E o asociație de breasla profesioniștilor. Deci noi am venit cu o viziune, România Verde în 10 pași este o viziune a asociației asupra modului cum vedem noi dezvoltarea României prin acești 10 pași care acoperă, am încercat să acoperim de la proprietarul de pădure, de la pepiniera silvică până la casa de lemn. E foarte specifică toată povestea asta din jurul pădurii, din jurul silviculturii, sunt legi diferite, obligații diferite, mai sunt și ONG-urile care vin și spun ba că totul e rău, ba că ar trebui totul lăsat în pace. Care sunt până la urmă cheile pentru ca acest sector, noi având resursă, că insist pe chestia asta, că dacă nu aveam păduri, poate nu eram atât de insistent, dar noi avem pădure, avem lemn, ne place, lucrăm cu el de mult, îl avem în tradiția noastră, peste tot, de la porțile secuiești de aici până la bisericile de lemn din Moldova, inclusiv gânditorul din Covasna. De ce nu putem să progresăm? De ce merge totul foarte greu? Lucrurile merg greu pentru că am avut și să spunem așa, și o tranziție destul de greoaie, pe de o parte. Pe de altă parte, poate nici n-am reușit să comunicăm destul de bine și de eficient cu organizațiile de mediu. Sau poate de multe ori organizațiile de mediu au venit și au încercat să transpună în România politici care le-au văzut în alte țări. De exemplu, dau un alt exemplu destul de simplu. Da? Noi ieri am tocat la pădure, da? Am văzut un reportaj făcut în Germania cu tocătura la pădure. Acolo era un lucru bun. În România nu este un lucru bun. Da, am văzut, au fost reportaje în care spuneau că tocătura nu e un lucru bun. Eu zic că mult mai mult dialog pe tot ceea ce înseamnă zona aceasta de administrarea și exploatarea lemnului va reuși să facă lumină și în ceea ce înseamnă protecție, restricție, exploatare și așa mai departe. Vă povesteam ieri de Parcul Național Retezat, nu? Care și-a pierdut statutul de rezervație UNESCO. De ce? Că au dispărut așezările umane. Dacă scopul protecției și noi intervenții duce la dispariția așezărilor umane, eu nu cred că noi ca oameni creăm legi ca să îndepărtăm oamenii de locurile în care au trăit poate mii de ani. Pentru că dacă vorbim de zona de munte a României, practic acolo ne-am format ca nație, ca popor, noi acolo ne-am format, în zona de munte. Știm foarte bine că am fost boieri, ciobani, ne-am ocupat cu creșterea animalelor. În momentul în care, după 1000, 200, 100 de ani, da, îți dispar așezările umane dintr-o zonă, urmarea faptului că tu ai impus o restricție excesivă în zona respectivă, eu zic că undeva cu siguranță greșim. Tu ai spus-o de multe ori că non-intervenția e... Non-intervenția nu este o soluție. Am zis-o și am dat exemple și am arătat.
Omul a trăit tot timpul cu pădurea și va trăi cu pădurea. Da? Cât timp eu am o comunitate care a trăit mii de ani, sute de ani lângă pădurea respectivă și pădurea a rămas, da, n-a dispărut de acolo, e clar că această simbioză om-pădure, da, a dat rezultate și dacă comunitatea respectivă e de 1000 de ani acolo și eu am găsit acolo un habitat deosebit care nu mai e nicăieri în Europa, păi înseamnă că oamenii nu au făcut rău pădure acolo. Și poate că habitatul există tocmai datorită acelei comunități. Avem zone în care noi am transformat oamenii în infractori. Da, punând o restricție, am transformat niște oameni în infractori. Și aici mă refer iarăși la zonele de munte unde avem stâni. Da? I-am lăsat să urce, să-și facă stâna în Parcul Național, dar nu-l lăs să ia lemne. Bun, el nu o să-și care 50 de km lemnul din primul sat, să-l care până în vârful muntelui. Că nu are cum, abia ei urcă primăvară, coboară toamna. Și cam asta e toată transhumanța sau toată mișcarea animalelor. Deci ce o să facă? O să se ducă și o să ia lemn din Parcul Național și automat l-am transformat într-un infractor. Da, asta e scopul nostru, să dăm legi în care să băgăm oameni la pușcării, să transformăm în infractori, să ne dispară comunitățile din zona de munte. Scopul e să ținem lucrurile în echilibru. Scopul este să ținem lucrurile într-un echilibru, să înțelegem foarte bine ce vrem să protejăm, da? Și să protejăm acolo unde trebuie să protejăm. Dar fără a afecta comunități umane sau alte colectivități. Am văzut o postare pe Facebook cu un tren încărcat cu bușteni și era distribuită de zeci de mii de ori și vai de mine austriecii care ne fură pădurea, registru clasic. La o examinare mai atentă am constatat că trenul acela nu pleca din România, ci venea în România, era lemn din Slovacia și era pentru o firmă care face plăci, o firmă austriacă, într-adevăr, dar nu pleca. Cu chestia asta este foarte greu să te bați. Cu chestia asta este complicat să te duci, să-l scoți pe unul din pe om din spatele tastaturii, unde se simte bine și unde are idei extraordinare ecologice, deși el stă la masa lui de lemn, tocul și e de lemn și dacă îi moare cineva din familie, îi comandă un sicriu de lemn. Bătălia asta trebuie purtată pe de o parte pe zona de comunicare, dar pe de altă parte forța economică a sectorului forestier trebuie să crească având în vedere competiția cu celelalte state. Da, asta așa este. Noi nu suntem doar tăiem arbori la stână și facem stâna din lemn și nu mai avem voie. Asta este un exemplu care ține de tradiții, dar e un exemplu bun. Dar pe de altă parte jucăm și în Piața Mare sau nu jucăm? Jucăm în Piața Mare atât cum ați spus, prin aceste companii mari care au fabrici de plăci în România și produc placă atât pentru piața internă, dar și pentru piața externă. Jucăm în Piața Mare prin firmele noastre prin gaterele românești, că marea majoritate a gaterilor sunt firme românești, firme mici, cum aveți și aici în Covasna, foarte multe firme care produc cherestea și cherestea românească ajunge în Orient și în toată zona arabă și este o cherestea de foarte bună calitate și este o cherestea care este căutată de toată zona arabă. Avem piața internă, da, deci noi asigurăm tot consumul de lemn pentru piața internă, atât lemn de lucru cât și lemn de foc. România, să spunem așa, nu importă lemn pentru consum intern. Dar România, importul de lemn, cele 2,5, la un moment dat am văzut chiar la 3 milioane de metri cubi importați în România, erau pentru prelucrare, în industria mare. Dar ce paradox, că în agricultură investim grămezi de bani, există programe de susținere a fermierilor, a agriculturii pe toate părțile, iar de mâncat mâncăm preponderent din import. Da, importăm. Deci noi în România au mai pătruns acum, să spunem, pe zona de lambriuri. Da, mai vin lambriuri, în special lambriuri de pin, acolo unde
necesită lucrul ăsta. Dar în rest, tot ceea ce înseamnă consum pe partea intern, asta altă, Silviu, forestierii români asigură consumul intern. Asigurăm tot ceea ce înseamnă consum intern a României, este asigurat Acum de eu nu vreau să bag nu băgăm, nu că o bățul în gard. îl bag eu mai cursa, să liniștit. Deci noi reușim să asigurăm tot ceea ce înseamnă consum intern pentru România, din pădurile României, cu firmele românești de exploatare și prelucrare a lemnului. Iar dacă e să băgăm bățul prin gard, păi gândiți-vă că sectorul ăsta de administrare și de exploatare a lemnului aduce în România 2 miliarde de dolari, de euro anual, valută care o aduce în România. Da? Pe când agricultura exportă aproape vreo 7 miliarde de dolari. Deci dacă sectorul forestier este pe plus la balanța de schimburi comerciale, agricultura este mult pe minus. În replica, agricultura beneficiază de subvenții, de investiții foarte, și așa mai foarte departe. mari, da? Deci noi aducem 2 miliarde de euro și primim ajutor de 89 de milioane. Da, lucrurile astea ar trebui îndreptate cumva la un moment dat. Lucrurile astea trebuie să îndreptate și pot fi îndreptate doar dacă și la noi în România, ca peste tot, în toate celelalte țări, decidenții politici încep să se uite la nevoile țării și la ce ne produce în țara respectivă. Au fost și politicieni ieri la Poiana Țapului. Au fost și politicieni. Au fost și la evenimentul de la Sfântul Gheorghe. Da. Deci încet. Nu-i prea încet. Bun, e un început timid, dar este un început. Asta este și rolul acestor conferințe. Și de-aia le încercăm să le facem cât mai dese, tocmai pentru a deschide și apetitul și a-i face pe politicieni să înceapă să vină mai aproape de sectorul de exploatare și de sectorul de administrare. Un singur lucru mai voiam să te întreb. Aici în Covasna sunt în funcțiune multe composesorate. În zona asta, în Ținutul Secuiesc, în Transilvania. E o formă de organizare foarte specifică bună. zonei. În mai multe zone avem obște, aici avem composesorate. Cât contează ele în economia forestieră? Dacă ne uităm atât în forma de organizare, cât și ele au un rol foarte important în dezvoltarea comunității, pentru că composesoratul, practic, asta este comunitatea. Iar forma lor așa cum au fost ele gândite, pentru că ele au fost, organizarea lor pe la 1600, 1700, 1800, este foarte veche, faptul că bunurile membrilor din composesorat nu pot fi înstrăinate, practic este o garanție că acea comunitate va beneficia la nesfârșit de bunurile acelui composesorat și așa e și motivează să le administreze cu grijă. Ocolul Silviu Xetea, da? Este un ocol silvic de composesorate, care este unul dintre cele mai moderne și frumoase ocoale silvice din România, în care poți să mergi oricând cu drag și vezi numai lucruri bune și frumoase. Încheiem podcastul ăsta pozitiv sau îl încheiem așa? Îl încheiem pozitiv. Pozitiv, că așa se cheamă el. Îl încheiem pozitiv, pentru că noi, forestierii, zicem întotdeauna că oricât de greu ne-ar fi, noi trebuie să muncim și prin muncă o să ne fie bine. Da? Iar dacă ne uităm la evoluția lemnului și la nevoia omului față de lemn, gândim pozitiv, pentru că omul nu poate fi despărțit de lemn. Lemnul este indispensabil pentru om. Asta înseamnă că munca forestierului va fi întotdeauna apreciată și forestierul va avea tot timpul de lucru, pentru că va trebui să facă tot posibilul să aducă lemnul în casa omului. Mulțumesc frumos, Ciprian. Ăsta a fost podcastul de azi. Rămâneți pozitivi și nu uitați să dați like, share, subscribe pe YouTube. Ne vedem data viitoare. Ok, și eu mulțumesc.